Poezia lui Eminescu nu are vârstă, nici timp, nici spațiu. Voi recita acum fragmente din scrisoarea a treia. Deschise în cale și se apropie de cort un bătrân, atât de simplu, după vorbă, după port. Tu ești Mircea, da, împărate, am venit să mi te închini, de nu schimba ta coroană într-o ramură de spini. Oricând ai, împărate, și oricum vei fi sosit, cât suntem încă pe pas și eu zic, bine venit. Despre partea închinării însă, Doamne, să ne ierți. Iar acum vei vrea cu oaste și război ca să ne cerți. Ori vei vrea să faci întoarsă de pe acumata cale, să ne dai un semn și nouă de milă măriei tale. De-o fi una, de-o fi alta, ce e scris pentru noi bucuroși le-o duce toate. De pace, de război. Cum? Când lumea mie deschisă a privit gândești că pot ca întreg aliotmanul să se împiedice de un ciot? Oh, tu nici visezi, bătrâne, câți în cale mi s-au pus. Toată floarea cea vestită a întregului a pus. Tot ce stă în umbra crucii, împărați și regi s-adună să dea piept cu uraganul ridicat de semilună. N-au avut decât cu ochiul sau cu mână semn a face și a pus nu-și întinse toate neamurile încoace. Pentru a crucii biruință se mișcară râuri de prin codre răscolite sau stărnite din pustiuri. La Nicopole văzut ai câte tabere s-au strâns ca să stea înainte ca și zidul neînvins. Când văzui a lor mulțime, câtă frunză, câtă iarbă, cu o ură nepăcată mi-am șoptit atunci în barbă. Am jurat ca peste dânsii să trec falnic, fără păs, din prestolul de la Roma să dau galului ovăz. Și de cruntea vicerie, tu te aperi cu un toiac și purtat de biruință să mă împiedic de un moșneac. De un moșneac, da, împărate, căci moșneacul ce privești nu e om de rând, el este Domnul țării românești. Eu nu ți-aș dori vreodată să ajungi să ne cunoști, nici ca Dunăre să nece spumegând a tale oști. După vremuri mulți veniră, începând cu acel oaspe ce din veci se pomenește cu Dariu al lui Staspe. Mulți durară după vremuri peste Dunăre vreun pot, i-au trecut cu spaima lumii și mulțime de norod. Și nu voi ca să nu laud, nici nu voi să te înspăimânt. Cum veniră se făcură toți o apă și un pământ. Tu te lauzi ca apusul înainte ți s-au pus. Ce-i mâna pe ei în luptă? Ce-au voit acel apus? Laurii vroiau să smulgă de pe fruntea ta de fier. A credinței biruință visa orice cavaler. Eu îmi apăr sărăcia și nevoile și neamul. Și de aceea tot ce mișcă în țara asta, râul, ramul, mi
prieten numai mie, iar ție dușman este. Dușmanii vei fi de poate, fără a prinde chiar de veste. N-avem moști, dar iubirea de moșie e un zid care nu se înfiorează de ta faimă, Bayezid.